În ultimii ani, România a apărut pe ecrane în mai multe filme și seriale internaționale decât ai crede. Unele ne-au bucurat și au devenit extrem de populare, altele ne-au iritat din mai multe motive. Însă la finalul acestei liste avem și un impostor, un film despre care s-a crezut că a avut scene trase în România, dar de fapt n-a fost așa. Începem lista cu cea mai recentă și de succes producție care a fost filmată la noi și anume Wednesday. Un serial care a avut peste 300 de milioane de ore de vizionare doar în prima săptămână, a fost filmat în mai multe locații din România, precum Politehnica București, Castelul Cantacuzino, Gara din Sinaia și multe alte locații care au bucurat majoritatea urmăritorilor din România. Personal m-am bucurat tare să văd că sezonul 1 a fost filmat în România și deja mă gândeam cum o să bubuie turismul pe la noi. Dar după cum ne-am obișnuit, am reușit să stricăm ceva cu potențial destul de repede. Producătorii serialului au decis să mute sezonul 2 în Irlanda din două presupuse motive. 1. Statul român a dat o mică țeapă. Raluca Turcan a declarat că România are în sfârșit o schemă de cash rebate prin care toate producțiile cinematografice, precum cele ale marilor companii internaționale, să fie atrase în țară. Statul le va returna o parte din investiții, cum funcționează în toate celelalte țări europene. Mai departe a fost dat exemplu serialul Wednesday, unde producătorii au decis să mute filmările în Irlanda, deoarece au fost păcăliți că vor primi acest ajutor de la stat. Iar al doilea motiv pare că ar fi fost umflarea prețurilor. Pe scurt, cum spuneau unii oameni prin comentarii, au văzut românii o oportunitate să scoată mai mulți bani într-un timp mai scurt. Și dacă în Wednesday am avut România în toată splendoarea ei, următorul film ne-a arătat Bucureștiul în rol de tiran. War Dogs este un film despre doi prieteni care vor să facă bani și astfel devin traficanți internaționali de arme. Actorii principali sunt Jonah Hill, pe care probabil îl știi din filme precum The Wolf of Wall Street sau 21 Jump Street, și Miles Teller, care a jucat în Whiplash și în Fantastic Four. Deși multe secvențe au fost trase în București, pentru unii oameni a fost destul de supărător, deoarece când rulau secvențele filmate în România, pe ecran apărea că locația ar fi Tirana, capitala Albaniei. Și era foarte clar că imaginile nu sunt din Albania, pentru că aici putem vedea Palatul Parlamentului. Apreciez totuși că măcar au schimbat numerele de matriculare ale mașinilor. Și dacă aici am fost confundați cu Albania, în următorul film nu a contat deloc cum arată România, pentru că actorii erau prea ocupați să explodeze absolut tot ce prindea. The Expendables 3 este visul umed al oricărui om pasionat de filme și actor de acțiune. Producătorii au adunat în același film nume precum Sylvester Stallone, Jason Statham, Jet Li, Antonio Banderas, Mel Gibson, Arnold Schwarzenegger și mulți alții. Plotul e simplu, băieți buni, băieți răi, misiuni, arme, împușcături, explozii și mulți actori cunoscuți. Dar partea interesantă este că au avut câteva secvențe filmate și în România, în București mai exact. Au luat cadre cu rondul de la Universitate, Arcul de Triunf, au filmat în Centru Vechi, dar și la Muzeul de Artă. Și ca orice vedetă mare, Sylvester Stallone, după 2 zile de stat pe aici, deja a văzut cum stă treaba în România și care sunt problemele noastre. Ca după tot el să spună că se bucură că în România și Bulgaria se pot face rapid diferite lucruri. El a povestit: am construit și un pod în mijlocul unei baze militare, ceea ce în America este imposibil. A fost incredibil, au construit acel pod în numai 24 de ore, iar a doua zi l-au dărâmat. Oriunde în altă parte, asta ar fi durat cel puțin 2 luni. Iar dacă Sylvester Stallone a rămas cu impresii, să zicem, bune, următorii actori au rămas cu niște amintiri de neuitat de la Castelul Peleș. The Bloom Brothers. Povestea filmului este despre doi frați escroci care au în plan o ultimă misiune înainte să iasă din business. Ținta lor era Penelope, însă unul dintre ei se îndrăgostește de ea și devine din ce în ce mai greu de dus la bun sfârșit planul. În acest film îi avem actori pe Rachel Weisz, care a jucat în filme precum Mumia, Mark Ruffalo, pe care mulți îl știm din filme precum Avengers sau Zodiac, și Adrian Brody, care a jucat în The Pianist, pentru care a și câștigat un Oscar. Dar o parte interesantă din The Bloom Brothers este că s-a filmat și în România, în special la Castelul Peleș, pe care băieții mei l-au distrus pe toate părțile, dar și puțin în interiorul cazinoului din Constanța. Filmul n-a prea performat, având în vedere că s-au băgat în el vreo 20 de milioane de dolari, iar încasările worldwide au fost undeva pe la vreo 5,5 milioane. Dar hei, s-a filmat în România și asta ne bucură. Iar dacă Peleșul impune eleganță, următorul film a mers pe o estetică ceva mai horror. The Nun. Ei bine, filmul ăsta nu cred că mai are nevoie de vreo introducere. Mulți dintre noi am auzit de el, iar unii nu și-au dorit să-l vadă, având în vedere că e horror. Însă partea interesantă este că s-a filmat în întregime în România. Filmarea a ținut aproximativ 40 de zile și s-au tras cadre în Palatul Parlamentului, Sighișoara, Mogoșoaia, dar și în Castelul Corvinilor. Și partea interesantă este că, pentru acest film, din cauza că nu au avut voie să filmeze în biserică,
biserică, au construit una dintr-o mănăstire. Construcția a durat 6 săptămâni, totul s-a potrivit de minune. Mănăstirea pare a fi dintr-un film horror, situată pe un deal și înconjurată de cruci. A fost perfect. Și nu e singurul lucru pe care l-au construit. Au construit un platou lângă Castelul Corvinilor și o nouă intrare pentru care au angajat artizani locali. De asemenea, proprietarii castelului au fost atât de încântați de porțiunea nou construită, încât au cerut ca platoul de filmare să rămână intact pentru îmbogățirea castelului. La capitolul investiții și profit au performat destul de bine, cu un buget de aproximativ 22 de milioane de dolari, încasările worldwide ale filmului au ajuns la peste 350 de milioane de dolari. Iar de la demoni și biserici trecem la o comedie care a lăsat un sat românesc cu sentimente ceva mai neplăcute. Borat este un film de comedie ce are în prim plan un reporter foarte cunoscut din Kazakhstan care pleacă să facă un documentar despre societatea americană. Doar că o anumită scenă nu a fost filmată în Kazakhstan, ci în Glod, România, care n-are nicio treabă cu Kazakhstan. Ba mai mult, sătenii au fost destul de supărați deoarece au fost plătiți să apară în film, dar nu au fost de acord cu felul în care aceștia i-au portretizat. Și dacă te gândești că au făcut bani buni cu filmarea asta, nu prea. Se spune că au fost plătiți cu sume între 10 și 15 lei de persoană pentru a apărea în film. Doar că nu toți au fost supărați și au văzut această situație ca pe ceva diferit. Sorina povestește că a primit $3,30 pentru a aduce un porc la ea în casă și a-i lăsa pe producători să pună o armă de jucărie în mâinile fetiței ei de doar 5 ani pentru o simplă scenă. Aceasta a mai declarat: "Mi-a plăcut, suntem săraci și mizerabili, absolut nimic nu se întâmplă pe aici." Eu mă bucur că Sorina a avut parte de o experiență diferită, însă la finalul zilei acei oameni au fost exploatați să facă diferite lucruri pe bani puțini. De asemenea, și cei din Kazakhstan au avut o problemă cu filmul, invocând criterii rasiste, însă și-au schimbat foarte rapid opinia când și-au dat seama că poate fi o bună modalitate de promovare a țării. Și dacă aici exista controversă, următorul titlu revine la rețeta "filmăm în România, dar spunem că e altă țară". The Whistleblower este despre un polițist care este trimis să mențină pacea în Bosnia postbelică. Din nou ne reîntâlnim cu actrița Rachel Weisz și pare că îi place să filmeze în România, pentru că mai tot filmul a fost tras în București cu ajutorul celor de la Media Pro Pictures. Cam mulți filmează pe la noi, însă în film spun că de fapt sunt în altă țară, nu crezi? Și nu sunt singurele producții mari care au trecut pe la noi. Vă las câteva filme bonus înainte de ultima producție din listă. De exemplu, în Transporter 3 cu Jason Statham s-a filmat o scenă în România, mai specific într-o benzinărie. Dar și Ghost Rider Spirit of Vengeance a avut cadre trase la noi, dar și în Turcia. La noi au mers în locații precum Castelul Corvinilor, Transfăgărășan, Sibiu și București. Dar mai avem ceva și e legat de impostorul promis la începutul clipului. Poate cea mai mișto producție din listă care s-a filmat la noi este Captain America Civil War. Probabil ați văzut scenele când Bucky este urmărit și apare că s-a dus în București ca să se ascundă. Acolo îl auzim vorbind românește. Dați-mi vreo 6. Mulțumesc. Găsim și niște mesaje scrise în limba română. Acest mai întâi cumperi, apoi citești, mi s-a părut super amuzant. Apoi vine acea urmărire în care Bucky este fugărit de Black Panther, iar pe ecran vedem o grămadă de indicii să ne dăm seama că ei sunt clar în București. Apar mașini cu număr de București, loganuri de poliție, dar și taxiurile clasice. Și mai ales că urmărirea se desfășoară în pasajul Lujerului, un pasaj cu o lungime de aproximativ 5 km. Dar oamenii doar ne-au dat impresia că sunt în România. Mai multă lume, cu mine în frunte, chiar a crezut că acea scenă a fost trasă în București, însă de fapt scena a fost filmată în Berlin. Mulți am fost bucuroși să avem o astfel de producție și astfel de actori pe la noi, dar ei de fapt n-au fost niciodată pe aici. Bine, Sebastian Stan a fost, dar el e român de-al nostru. Mai vine și el pe acasă.